tabăra a fost făcută între 1970-1985. 16 ediții cu 16 lucrători și 16 lucrări. Deci 256 de lucrări sunt. În perioada respectivă, artiștii plastici, lucrători, sculptorii care au lucrat aici, au, la terminarea lucrării, la sfârșitul verii, după o lună de fapt, donau lucrarea instituțiilor județene ale Buzăului. Muzeul n-a fost implicat în această situație. După anii 90 a fost o perioadă foarte dificilă, pentru că terenul pe care se găsește tabăra de 21 de hectare este în proprietatea mănăstirii Ciolanu și intra în administrația Episcopiei și Arhiepiscopiei Buzăului. Iar lucrările erau, în mod normal, ale actualului Consiliu Județean. Și a trebuit o perioadă de timp să se lucreze la inventarierea lor, la reconstituirea unora dintre ele pentru că trecuse ceva timp și se deterioraseră, la constituirea unor hărți, a unor cataloage, ca să știm despre ce este vorba aici, la verificarea arhivei, adunarea unei arhive prin care să existe documente de donație. Artiștii, la sfârșitul lucrării, au făcut câte un act de donație către județul Buzău, prin care lucrările respective intrau în proprietatea județului Buzău. După ce s-a alcătuit arhiva respectivă și s-a constituit un catalog complet al lucrărilor, Muzeul Județean a făcut o cerere Consiliului Județean prin care să-i fie repartizate pentru evaluare și ocrotire aceste bunuri. Iar o perioadă a fost puțin mai dificilă pentru că sistemul de proprietate al spațiului pe care se găsea expoziția erau de rezolvat. Până la urmă, printr-o bună înțelegere cu toată lumea, în 2005 s-a încheiat un proces verbal de închiriere, se plătea o sumă modică pentru spațiul respectiv, pentru cele 221 de hectare, iar într-o ședință lărgită a Consiliului Județean s-a hotărât ca obiectele, adică statuile și lucrările de sculptură din spațiu, să intre în inventarul Muzeului Județean. Tot atunci, în 2005, în momentul în care s-a făcut inventarierea, s-a lucrat și la o restaurare. Spre cinstea unor firme din județul Buzău, putem să spunem că am avut sprijin, ne-au dat mașini, ne-au dat macarale pentru ridicarea lucrărilor. Au oferit uneori și între 3 și 5 lucrători care au venit cu noi aici sub supravegherea conservatorului general al muzeului, au ridicat lucrările, le-au scos din tufișuri și în vara anului 2005 am venit cu toții să vizităm, să sărbătorim deschiderea taberei de sculptură Măgura, care este una dintre cele mai mari din țară și de care s-au bucurat mulți turiști și sperăm să se bucure în continuare.